Formarea ridurilor fine constituie primul semn de îmbătrânire. Pielea își pierde elasticitatea, pachetele de grăsime încep să gliseze, mușchii se lasă, chiar și sistemul osos se modifică. Desigur, îmbătrânirea nu poate fi ținută pe loc, însă poate fi mult ameliorat procesul de îmbătrânire prin corecția estetică a șanțurilor și pliurilor pielii. Tratamentele moderne propun o corecție volumetrică a feței pentru obținerea unui aspect întinerit. Nu este suficient să corectăm doar ridurile, este nevoie să reconstruim fața așa cum o știam în tinerețe. Sculptra este o substanță care se introduce sub piele pentru a crea volum. Tratamentul cu sculptra necesită câteva ședințe seriate la intervale de 6-8 săptămâni. Creșterea de țesut se obține treptat, pas cu pas. Este vorba de țesut colagen propriu format în organism odată cu resorpția medicamentului. Mecanismul este natural, este fiziologic, iar transformarea este subtilă și cu un aspect de întinerire vizibilă. Această corecție este foarte stabilă în timp, se obțin îmbunătățiri rezistente 2, chiar 4 ani de zile. Corecția volumetrică a feței se adresează nu numai persoanelor în vârstă, ci și persoanelor tinere care nu doresc să apeleze la o metodă chirurgicală.